Știați că nu toate SPF-urile sunt la fel? Hai să-ți explic care sunt diferența între filtre chimice și filtre fizice și ce trebuie să evitați. Filtre fizice sau minerale cum oxidul de zinc sau dioxidul de titan sunt care stau la suprafața pielii și reflectă razele UV. Sunt blânde, sunt ideale pentru persoane care au piele sensibilă, copii și femei gravide. Filtre chimice funcționează diferit. Ele absorb razele UV și le transformă în căldură. Se simt mai ușor pe piele, nu creează peliculă albă, dar unele pot crea probleme. Și sunt mai multe variante și la fiecare sunt controverse. Aceste filtre chimice nu mai sunt valabile conform legii. Acestea sunt pe dubii, dar ok. Cu acestea sunt totul în regulă. Dar concluzia este aceasta: să stai sub soarele arzător la mare și să te bronzezi chiar cu o cremă care este mai puțin eficientă, este mai sigur decât fără ea. Dar pentru folosirea zilnică, cântăriți singuri riscurile. Pentru filtre fizice, optăm pentru acestea. Filtre chimice, acestea nu. Aceste filtre posibil, iar acestea nu.